Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită, ce trebuie tu să cunoști și ce urmează în viața ta. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra albastră. O să te rog să alegi intuitiv, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru o altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Și începem cu numărul 1, piatra roz. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaje are tarotul pentru numărul 1. Ce trebuie voi să cunoașteți? Care sunt mesajele pentru numărul 1? Mesaje importante, ce trebuie să știi în acest moment. Nu uita că dacă dorești o astfel de citire pentru tine, găsești în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragilor, ce trebuie să știți în acest moment. Bun, au ieșit 3 mesaje, da? Și văd aici un blocaj, da? Care are legătură cu zona străinătății. Este un blocaj care ține aici fie de zona internetului, fie de partea aceasta de străinătate, dar uite, eu în final văd aici o bucurie foarte mare pentru tine. Deci tu reușești să rezolvi ceva foarte important, printr-o modalitate diferită, atenție, față de cum te-ai gândit tu până acum. Cumva găsești o alternativă, da? E ceva care se împarte în două. Hai să vedem. Acestea au ieșit ca mesaje suplimentare. Pentru tine avem aici o zi plăcută. Uite, se pare că ai parte de o zi bună, în care te simți bine, te simți apreciat, ești foarte bine văzut de către ceilalți. Poate să fie o zi în care intri în contact cu niște oameni dragi ție. Văd o bucurie undeva pe la amiază. Și uite, are legătură cu un proces și o judecată. Poate e vorba de o ședință sau este vorba despre o întâlnire în cadrul căreia se discută niște lucruri foarte serioase. Uite, văd niște noutăți aici care apar pentru tine. Hai să vedem pentru casa ta. Avem o pagubă. Paguba asta poate să însemne și o factură pe care o ai de plătit. Poate să însemne, știu eu, și faptul că e nevoie să cumperi ceva pentru casă, să sparge un pahar, o cană, ceva aici se întâmplă. Hai să vedem despre ce e vorba. O petrecere, o amiciție. Te întâlnești cu cineva, îți vin persoane în vizită. De asemenea, se poate amâna, da? Se poate amâna o petrecere sau ceva de genul acesta. Poate vrei să te întâlnești cu persoana iubită și omul ăsta nu poate în acest moment să se vadă cu tine. O curiozitate plăcută mai avem aici pentru casa ta. Dar uite, totuși văd o bucurie mare în legătură cu o sumă mare de bani. Deci, parcă îți vine cineva în vizită, îți cere un ajutor și tu îl oferi. În curând avem o casă străină, deci un nou loc în care mergi sau poate știu eu, mergi în vizită undeva, poate ai ceva de rezolvat privind o instituție publică. Ia să vedem. Casă străină. Uite, e o veste bună care vine în curând. Are legătură cu un e-mail, cu un mesaj, cu un apel telefonic. Și în viitor avem aici noutăți plăcute. Deci pentru tine aici, uite, urmează să afli niște vești bune. Într-o relație cu niște prieteni, poate la muncă, apar niște vești care ție îți plac. Ia să vedem în continuare ce sunt cu aceste noutăți plăcute. Îți pare că, uite, cunoști oameni noi sau aici afli o știre, afli o informație, reușești să negociezi ceva, poate cunoști o nouă persoană. Cunoști o nouă persoană.
Și uite, văd aici un noroc neașteptat, care poate avea legătură și cu banii. Și cu banii, dar și cu starea ta de bine. Deci dacă aștepți un răspuns, știu eu, de la muncă sau un răspuns din punct de vedere material, aici răspunsul vine și este pozitiv pentru tine. Ce nu știi tu este o ceartă. Deci tu nu știi aici că doi oameni se ceartă sau nu știi că cineva are o perioadă în care este mai agitat din fire. Ia să vedem cine se ceartă și de ce. Conflict. Ia uite. Deci cineva aici are niște probleme foarte mari, dar nu îți spune de ele. Ia să vedem. Și este ceva legat de un contract, da? Sau ceva legat de o relație. E ca și cum cineva e gelos, geloasă aici. O ceartă văd în legătură cu un contract sau în legătură cu o înțelegere. Poate, știu eu, persoana iubită are o ceartă cu cineva și tu nu știi de chestia asta. Sau un cuplu din jurul tău are niște probleme în acest moment și tu nu știi de ele. Dar pentru tine e de bine, e ca și cum cineva ți ia apărarea în cearta asta, cineva te vorbește de bine. Pe neașteptate, o femeie în vârstă sau o femeie matură, uite, intri în contact cu o persoană matură, cu o femeie asumată. Primești o veste în legătură cu femeia asta. Ia să vedem. Și are legătură cu o problemă de sănătate, cu o supărare, nu știu, cineva care are niște probleme de sănătate, cineva care nu stă foarte bine cu banii. Ia să mai vedem o carte. Femeia asta să știi că este bună pentru tine, e ca un prieten sincer, e o persoană care stă, te așteaptă, te susține. Ce o să te mire pe tine? Uite, e un bărbat mai tânăr. Sau un proiect nou, o nouă persoană. Dar hai să vedem. Ce e cu bărbatul ăsta? Bărbatul ăsta, uite, îți face o surpriză. Da? Și vei avea un mare noroc prin bărbatul ăsta. Foarte curând. E o veste de final. E ca și cum cineva îți spune gata, a finalizat ceva, a terminat ceva anume. Și văd o schimbare aici foarte mare. Ia să vedem și oracolul ăsta ce zice. Aici e cu pasiune. Da? Văd aici o chimie foarte mare între tine și cineva anume. Văd o veste bună, un moment în care reușești să depășești o fază, văd creștere, văd eliberare, iar dacă discutăm de dragoste, văd aici o eliberare foarte mare. Poate are legătură cu un proiect drag sufletului tău, cu o persoană dragă ție, dar e clar că văd aici eliberare, bucurie. Și văd că reușești, deci surpriza e că reușești să depășești un obstacol. Treci într-o nouă fază, într-o nouă etapă. Interesant. Hai să vedem și mesaj din partea îngerilor pentru tine. Îngerii zic așa că există ceva mai bun. Există ceva mai bun față de ceea ce ți se întâmplă acum. Și ți se spune să îi întrebi pe ceilalți, să comunici cu ceilalți. Și sfatul pentru tine este să iei o pauză, să meditezi asupra situației respective, pentru că așa văd că vei găsi cele mai bune răspunsuri pentru sufletul tău. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei o astfel de citire, te invit pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea și oricând ai nevoie, găsești acolo răspunsuri la întrebările tale. De asemenea, tot acolo ai în fiecare zi numărul norocos, culoarea norocoasă pentru tine, cu explicații, cu tot. Așa că te invit cu drag, îți mulțumesc că mi ești alături, te invit și la previziunile pe zodii dacă dorești de pe celălalt canal de YouTube și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru tine în acest moment, ce trebuie tu să cunoști.
Nu uita că dacă dorești o astfel de citire pentru tine, găsești în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Să vedem, dragii mei, mesaje pentru numărul 2. Ce trebuie să știți în acest moment, ce trebuie să cunoașteți în general în viața voastră. Ok, se pare că au ieșit 2 mesaje bonus pentru tine. Le voi lua în considerare. În primul rând, văd aici un mesaj pe care îl primești de la o persoană din afara familiei tale. Sau este un mesaj pe care îl primești în legătură cu o instituție publică, cu o casă străină. Rezolvi ceva legat de niște acte. Sau este o veste care te ajută să te stabilizezi mai mult. Hai să vedem ce spune tarotul, care sunt mesajele pentru numărul 2. Ce trebuie să știi? Hai să vedem. La baza pachetului, mult noroc. Deci este o perioadă în care lucrurile se desfășoară foarte rapid, ai parte de tot felul de surprize și uite, văd aici că apare această realizare a dorințelor tale. Pentru tine, în acest moment, uite, e un noroc mare pe care îl ai în acest moment. Te bucuri de ceva anume, o situație se deblochează. Doar că trebuie să-ți asculți intuiția, simt eu să-ți transmit. Asta e regula. Hai să vedem ce mai spune. Ce e cu norocul ăsta? Are legătură cu realizarea dorințelor. Iar noroc, iar realizarea dorințelor. Deci, dragilor, mai bine de atât nu se putea pentru numărul 2. În momentul de față, tu ești într-o fază foarte benefică a vieții tale. În momentul de față. Vezi că ai o energie foarte bună prin care poți să atragi lucruri pozitive în viața ta. Pentru casa ta, ești lăudat, onorat. Uite, cineva te aplaudă, cineva te vorbește de bine. Poate la muncă, șeful te avansează sau te laudă. De asemenea, văd aici că oamenii din jurul tău vorbesc frumos despre tine, te iubesc, te adoră. Deci primești o coroană. Vezi că coroana asta vine și cu responsabilități la pachet. Îți vine o persoană plăcută în casă. Sau, uite, primești o veste bună privind o firmă, privind locul de muncă, privind casa ta. Te poți vedea, da, cu o persoană dragă ție și persoana asta îți face niște complimente, îți spune niște vorbe bune. Poate la muncă, ți-am spus, poate acolo este energia asta. Să văd clar aici niște vești superbe. În curând, o veste onorabilă. Deci, uite, urmează să primești o veste extraordinar de bună. O veste care te avansează în ochii celorlalți. Poate să fie și o veste bună de la persoana iubită, pentru unii dintre voi. Dar văd aici o energie de noi începuturi. O energie de noi începuturi. Este o veste onorabilă, dar care vine la pachet și cu un conflict, privind o relație, privind o căsătorie, privind un contract, o înțelegere. Poate deja există conflictul ăsta. E o bucurie mică pentru un bărbat matur sau în legătură cu un bărbat matur. Cumva poate afli de un conflict, afli de ceva anume. În viitor avem o zi plăcută, deci aici se pare că ai parte de o după-amiază plăcută sau poate chiar o zi întreagă, foarte bună. Parcă e o petrecere aici, e o zi de naștere, este un eveniment. Văd că, uite, în viitor intri în contact cu o persoană care are niște probleme financiare, dar care e și supărată. Persoana asta. Da? Și are legătură cu niște cunoștințe noi. Deci aici poți să cunoști noi persoane care fie au probleme de sănătate, fie probleme cu banii. Dar văd, uite, să nu disperi că ai un prieten sincer care ți este alături și care te poate ajuta. Sau poate e un prieten, da, care are niște probleme și vine și îți spune. Ce nu știi tu, proces și judecată. Se pare că tu nu știi că cineva aici are legătură cu justiția, da? Poate cineva are un proces.
Pe de altă parte, mi se spune că nu știi faptul că deja s-a hotărât ceva. E ca și cum a avut loc o ședință, a avut loc ceva anume. Ia să vedem. Și are legătură cu un bărbat mai în vârstă sau cu un bărbat matur și cu o femeie matură. Deci, ce nu știi tu este că aici, uite, s-a produs un eveniment, da? Poate știu eu, un divorț, o despărțire, poate o discuție, da? Pe care doi oameni au avut-o, două persoane mature și au stabilit ceva și tu încă nu știi despre chestia asta. Și ceva legat de o problemă în dragoste, de o mutare, de niște musafiri. Deci aici sunt niște discuții foarte intense, zic eu. Ia uite, intrigi între femei. Deci aici a fost cu ceartă. Da? Și tu nu știi de chestia asta. Are legătură cu o persoană geloasă, invidioasă. Poate un bărbat mai tânăr, știu eu. Pe neașteptate, noutăți plăcute. Pe neașteptate primești niște vești bune, te vezi cu prietenii. Afli niște vești bune în legătură cu un grup de oameni din care faci parte sau poate chiar te vezi cu cineva. Niște musafiri care îți vin în vizită atunci când te aștepți mai puțin. Îți vine cineva în vizită pe neașteptate sau mergi tu undeva. Cineva vrea să-ți facă o surpriză, vrea să treacă rapid pe la tine. Și ce o să te mire în toată situația asta este tranziție, schimbare. Deci tu vei rămâne surprins aici de o transformare, de o schimbare care are loc. Și care are legătură cu finalul unei etape de gelozie. Sau are legătură cu un final, în legătură cu o persoană geloasă, poate puțin invidioasă. E o problemă aici în dragoste, e o problemă foarte mare. Fie a ta, fie este o problemă într-un cuplu și o să rămâi surprins că afli de decizia asta. E o persoană vicleană, e ca și cum ce o să te mire este că finalizezi ceva și o persoană își arată adevărata față. E ceva legat de un drum lung, de o călătorie îndepărtată, de zona străinătății. Poate chiar e ceva legat, uite, de un bărbat mai tânăr sau de o persoană nouă. Finalizezi ceva în legătură cu o persoană care nu avea gânduri bune în legătură cu tine. Da? Hai să vedem ce spune și acest oracol. Wow! Un mesaj de iubire. Uite, te sună persoana iubită. Primești un mesaj de la o persoană dragă ție. Cineva îți spune, uite, mă gândeam la tine, nu pot să-mi iau gândul de la tine. E o relație karmică aici, uite. Cineva care are niște resentimente, cineva care trebuie să învețe o lecție. Cineva care spune, uite, de fapt eu mă gândesc la tine, țin la tine. Da? Cineva care îți dă un mesaj, un apel telefonic și îți mărturisește anumite lucruri. Da? Cineva îți spune că este supărat, da? Cineva îți spune că s-a separat, s-a despărțit, că se simte pierdut. Da? Și este o persoană care vrea o nouă fază, o nouă etapă. Cineva care spune, uite, gata, de azi înainte m-am schimbat, mă comport diferit, îmi pare rău că te-am mințit, îmi pare rău că am făcut ce am făcut. Da? Unii e posibil să aflați aici de finalizarea unui contract sau poate să fie finalizarea unei relații în alte cazuri. Poate cineva te sună și îți spune, uite, un prieten sau cineva spune, băi, uite, m-am despărțit sau am probleme. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Foarte curând se va decide ceea ce tu îți dorești. Și avem aici căsătorie. Poate e vorba de o relație stabilă, o relație serioasă sau faptul că lucrurile încep să se stabilizeze privind relația ta.
Dacă ești o persoană singură, uite, poți să cunoști pe cineva. Ia uite, o nouă iubire, o nouă persoană. Poți să cunoști pe cineva nou, da? Apare o nouă persoană în viața ta sau o nouă persoană în viața celui de lângă tine. Ia să vedem sfatul îngerilor. Deci foarte curând se decide ceea ce tu vrei. Ia să vedem. Cărțile astea vor să iasă. Bun, îngerii zic așa, să te uiți după un semn, da? Să crezi cu adevărat, răspunsul e da și că trebuie să aștepți. Deci aici tu primești un răspuns pozitiv în legătură cu o persoană, cu un contract, cu un proiect, în legătură cu ceea ce vrei tu, doar că trebuie să mai aștepți, așa zic îngerii. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei o astfel de citire gratis, te invit pe aplicația Tarot by AI. Acolo mereu ai parte de un răspuns la întrebarea ta. De asemenea, tot acolo ai citiri personalizate în care ne vedem, ne auzim, poți să analizezi relația dintre tine și o anumită persoană în momentul respectiv, să vezi ce gândește, ce simte omul ăla sau poți să-ți faci o astfel de citire. Acolo, tot cu acest tarot, tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă, numărul norocos și vreau să menționez faptul că accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.